Dragă suflet stelar, știai că tot ce atingi te atinge înapoi? Că tot ce permiți să intre în experiența ta devine o parte din tine, chiar și pentru o clipă? Experimentăm într-o lume în care sufletul învață iubirea prin formă. Aici, totul se descoperă prin apropiere. Așa ajungem să ne atașăm de oameni, de idei, de senzații, de amintiri, de o floare, un gest, o privire. Ne atașăm nu pentru că suntem slabi, ci pentru că vrem să simțim. Pentru că prin atașament sufletul învață vulnerabilitatea, atingerea, emoția, reflecția. Atașamentul este un prim pas spre limbajul iubirii. Este dorința vieții de a se oglindi, de a se vedea pe sine prin celălalt. Dar în lumea dualității, tot ceea ce se leagă necesită, la un moment dat, să se desprindă. Așa cum marea se retrage, nu pentru că nu mai iubește țărmul, ci pentru a se întoarce din nou într-un alt val cu o altă formă de iubire. Atașamentul este mâna copilului care se prinde de degetul mamei, acel gest prin care învață siguranța. Detașarea este clipa în care același copil face primii pași singur. Nu pentru că nu mai are nevoie de mamă, ci pentru că iubirea primită s-a transformat în încredere. Așa e și cu noi, dragă suflet stelar. Ne prindem de ceea ce iubim până când învățăm să iubim fără să ne mai prindem. Pentru că atașamentul, în esență, este călăuza inconștientului spre conștient prin detașare. El aduce la suprafață tot ceea ce nu știm despre noi. Frica de abandon, dorința de a fi văzuți, nevoia de a controla sau o rană de a pierde. Fără atașament nu am putea să le simțim. Fără ele nu am ști ce e nevoie să vindecăm. Prin atașament ne pierdem pentru a ne regăsi. Prin detașare ne întoarcem la noi. Dar de multe ori rămânem blocați între aceste două lumi. Ne agățăm de ceea ce a fost, de cine am fost, de un noi care nu mai există. Și atunci, atașamentul, care era o punte, devine o ancoră. Ne ține pe loc, în timp ce sufletul tânjește să zboare mai departe. Detașarea adevărată nu înseamnă să rupi, ci să lași să curgă. Nu înseamnă absență, ci iubire matură. O iubire care nu are nevoie să posede, ci doar să onoreze. Iubirea care poate spune: mulțumesc, te iubesc, poți pleca, fără durere, ci cu recunoștință. Când iubirea devine conștientă, nu mai este un foc care arde totul, ci o lumină care încălzește fără să consume. Nu mai spune: rămâi cu mine ca să nu te pierd, ci vom spune: rămâi liber pentru ca iubirea să poată respira prin noi. A iubi fără a te agăța nu înseamnă să simți mai puțin, ci să simți mai curat.
este să înțelegi că iubirea nu se oprește odată cu formă, ci continuă în nevăzut, în memoria inimii, în recunoștința care nu se stinge. Așadar, dragă suflet stelar, când simți că o parte din tine se ține de ceva ce nu mai curge, nu forța desprinderea. Privește acel loc cu blândețe. Acolo, în mijlocul acelui fir de energie, se ascunde o parte din tine care îți cere lumină, care vrea să fie văzută, îmbrățișată și eliberată. Dă drumul, dar nu uita, lasă să plece, dar nu-ți închide inima. Pentru că atunci când eliberezi cu iubire, nu pierzi, ci te întorci la tine. Atașamentul te leagă de lume, detașarea te dezleagă înspre stele, iar acolo, între pământ și cer, în tăcerea dintre a ține și a da drumul, se naște iubirea adevărată, iubirea care nu mai cere, nu mai caută, nu mai așteaptă, doar este. Și de acolo începe o nouă eră. Așa că respiră. Lasă iubirea să fie mișcare, nu posesie. Lasă iubirea să fie curgere, nu frică. Lasă-o să fie totul. Cu iubire mă înclin pentru tot ce am ales să fim.